Noi trebuie să înțelegem că ei, plahădonii, altă ieșire din situații decât să preia guvernarea prin orice metode și după alegerile viitoare nu au. Vor utiliza toate mijloacele, până la cele mai murdare, chiar și încălcarea prevederilor Constituției, fapt care deja s-a produs și nu o singură dată. Oponenților politici li se vor crea obstacole de tot felul, chiar și până la excluderea din cursă. Vor face tot ca să le fie comod și să obțină rezultatele propuse. Deci când au fost nevoie de scos banii din cele trei bănci, s-a modificat legea, care a înlăturat CNA-ul să nu poată interveni în astfel de cazuri. A apărut un pericol care venea de la un partid de opoziție în anul 2014. L-au scos din alegeri. A apărut un pericol la alegerile prezidențiale în 2016 din partea unui candidat. Iarăși a modificat un articol din Constituție care l-a înlăturat din curs. Prin urmare, în Moldova la guvernare se află o gașcă de bandiți care nu au cale întoarsă și de aceea vor lupta până la moarte. Așadar, dragi cetățeni ai Republicii Moldova, nu sperați că după alegerile parlamentare din 2018 vor fi schimbări. Clanul Plahătniuc Dodon nu poate ceda puterea unui alt grup de pretendenți la guvernare, nici cum. Crimele săvârșite încă nu sunt acoperite, business-ul și averile încă nu sunt legalizate. Au încercat să adopte legea privind liberalizarea capitalului și stimularea fiscală, dar Uniunea Europeană le-a încurcat. Prin urmare, gafe multe și mari, pe care nu le poți ascunde în două mandate. De aceea ei vor face tot posibilul să rămână la guvernare, cum am mai zis, prin orice metode. Iată și ajungem la concluzia. Dacă sunteți gata de revoluție, la acțiuni dure, pregătiți-vă. Iar dacă nu, puteți pleca liber din Republica Moldova pe viitorii 8 ani, căci schimbări nu vor fi.